Alvaro, acum te auzi mai bine. Super, perfect. Te auzi cu... cu rău. Sau de go? Da, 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 prea mult, foarte mult. Păi scoate de pe speaker la tine. De pe speaker? Da. Acum? E mai bine acum? Alo, alo, mă bine, e mai bine. Mai bine. Super. Atunci, vă mulțumesc și vă rog să mă acuzați pentru această mică problemă tehnologică, aplicat telefonul meu, desigur. O să reiau de la început, sper să mă fac înțeles. Dacă nu, vă rog frumos, la sfârșit, să mă întrebați sau orice doriți. O să încerc să fiu cât mai concis și cu un accent cât mai clar. Înțeleg că accentul meu e un pic foarte greu de urmărit. Atunci am să citesc un fragment pe care l-a scris Eminem cu când lucra la Diavol Timpul și care a apărut sau le-am extras din volumul Mihai Eminescu, opere complete, editat în 1914 la Iași, care a apărut în editura Libertatea Românească. Spune Eminescu, ne-am încuvințat niciodată literatura frumoasă a traducțiunilor, mai ales a acelora de vedere de o valoare îndoielnică. Scrierea lui Schiller de lipsita genericul istoric și suferă de boala. De care sufără de boala, de care sufără toate scrierile acestui autor german, de cosmopolitism. O traducere din Shakespeare, din Molière sau din Goethe e un merit, deci forma și înțeles sunt atât de îngemânate, încât traducătorul trebuie să-l componească cuvânt cu cuvânt și frază cu frază. O traducere din Ponto sau din prosa lui Schiller e o jucărie pe care o poate permite orice gimnasiat. Mai spune Eminescu, dar la dreptul vorbind, la piatra, într-un ținut muntos, plin de legende, de proverbe, locuțiuni, apoi de localități istorice, colectorul nu găsește ce să culeagă. Un muntean de bastina, născut asemenea în ținutul neamțului, e creangă. Și nici au preodată colectorii pe Danilă Pretelească, soacrea cu trei noroși și altele, ca să vadă care ar trebui să fie izvoarele din care să se inspire și cum vorbesc și se mișcă ținutat și din neam. Afară de aceea, cu propășirea realismului modern, se șterg legende și curești, proverbe și locuțiuni, adevărat nestimate ale gândirii poporului românesc. Dacă acele foi ne-ar da icoana locului prin culegerea exactă a formelor caracteristice ale gândirii poporului, ele ar fi neprețuite. Dar traduceri din franțuzește sau din nemțește a unor produse nesănătoase, cui folosesc, le întăresc numai ideea falsă că poporul în 2000 de ani n-a avut nici limba, nici cugetare și că aceste două trebuie plăsmuite în mod înțeșudit de către o anume academie. Bun. În urma acestui fragment, aș vrea să-mi și sper din suflet să fie interes, că am știut și oricum e complicat, așa a făcut telefonul în mână, aș vrea să-mi întrebam ce vrea să spună Eminescu în fragmentul respectiv. Este clar că putem înțelege o oarecare critică la adresa instituțiilor care monopolizau ceea ce era să fie devenirea literară a limbii române în stadiul sau cel pe care astăzi îl considerăm practic. Însă, în afară și dincolo de această critică care astăzi ni se poate părea oarecum superficială, trebuie să privim direct la locul cel mai uitat și nevăzut al sistemelor lingvistice, nu numai al limbii române, ci și al limbilor în general ca un fenomen universal. Putem înțelege astfel că în acel fragment
pe care le-am citit acum, Eminescu nu se referea decât la un stadiu de neglijare în care se afla limba așa siză populară în raport cu celelalte folosire pe liniere intelectuale ale limbii. Dar ce vrem să spunem când susținem că o limbă este populară? Ce putem spune? Ce vrem să spunem cu această sintagma limba populară? Pentru asta și ca să înțelegem mult mai bine acel fragment al lui Eminescu, scris în Ziarul Timpul, aș vrea să ne amintim de un mare lingvist, un lingvist tot român, de peste Prut, Eugen Coșeriu. Sigur, știți mai bine decât mine. Bun, Coșeriu, da, pe gând la seminare care au apărut într-un volum intitulat în limba germană, Strafe und Weltbild, Vorlesungen des Sommerseminars, sau Limba și Imaginea Lumii, lecțiunile ale seminarului de vară. Și ținut acest seminar la Universitatea din Tübingen. Aici, Coșeriu, urmăritul pe Humboldt, susține o teză destul de interesantă, pe care o putem denumi aici abstractelor lingvistice. O putem sintetiza după cum urmează. Și sper să înțeleagă ceea ce am să spun acum. Este foarte important ca să înțelegem un pic altceva din acest fragment pe care le-a scris Eminescu și care acum l-am citit. 1. Coșeriu susține că ar exista, în ceea ce privește structura limbii și a limbajului, un strat natural al limbii, un stadiu natural al limbii necontaminat de suprapunerea unor concepte tehnice. Din acest stadiu, pe care Coșeriu îl identifică cu stadiul al numirii, onomază în limba greacă, putem găsi viziunea, dacă se vrea, neprihanită a comprensiunii unui cosmos, în măsură în care cosmos în limba greacă, cât și mundus în limba latină, după ceea ce susține lingvistul Emil Benvenit, înseamnă rânduiala ordine. Cosmosul natural, în acest stadiu, în acest prim stadiu al lui Coșeriu, este reprezentat din vorbitorul care se află într-o relație simplă cu lumea. Vorbitorul nu încearcă să ajuvece lumea, să-i găsească o explicație rațională, dar în contra, se află într-o stare care ne amintește de un poem scris de Borges, care spune: trandafirul este fără de ce, doar crește pentru că crește. Adică frumusețea nu are explicație. În acest stadiu limba și relație cu lumea, cu natura, cu cosmosul, este una și tot una. Este un amestec, un conglomerat de simplu. Nu se află în acel stadiu conceptual al acțiunii. Bun. Un al doilea stadiu pentru Coșeriu ar fi acela prin intermediul căruia vorbitorul încearcă să explice, să definească întreaga constituție a lumii. Ne amintim discursurile legate de iluminismul, preponderența și sublimarea cunoașterii peste natură, gândirea, acea raționalitate care poate să cuprindă întregul univers, etecât. Cum susține Coșeriu, iar citez, știința și limbajul merg dincolo de limbaj, încercând să definească acel lucru în sine. Acel lucru în sine sau nomenul care ne amintește chiar de filosofia lui Kant. Dar cum se raportează, cum interacționează aceste două straturi, atât de ontologice ființelor umane pentru noi, oamenii, pentru
fiecare ființă umană. Pentru Coșeliu este parcă gândirea se asupra bune, se armonta peste structura limbii materne, acea limba neprihănită, și odată suprapusă sau montată peste structura semantică a limbii materne, ar putea să se deslipească complet de ea, de limba maternă, să rupă orice unitate organică cu acea limba maternă, care este acea limba, acel primul strat. Și astfel să procedeze această limba care deja este evoluată, această limba rațională, să procedeze în conformitate cu alte reguli, alte reguli care nu stăteau înainte limba, această limba netrihanită, limba maternă, să fie în stare să genereze această limba deja evoluată și evoluată să se înțeleagă pe ghilimele, propriile sale resurse și reguli simbolice de folosire a limbii, în virtutea cărora poate această limba reexamina și judeca ceea ce primul strat al limbii, această limba maternă, ar fi suministrat. Practic, acel rafinament tehnic din care orice exercițiu al limbii astăzi nu se poate exclude, nu poate fi exclusă, pare făcut de o anumită deformare a unui stadiu inițial, primar, mai curat în raport cu existența și universul. În alte cuvinte, acest universul conceptual, de fapt, întregul univers conceptual al omului doar poate fi efectiv în măsura în care este o constantă refundare de sine. Acea refundare perpetuă, constantă de sine nu poate fi decât o refundare a condiției naturale a ființei umane. Ceea ce ne spune Coșeliu, deci, este complet legat de ceea ce ne spune Eminescu în felul următor. Și cred că ceea ce urmează va clarifica ceea ce până acum a fost oarecum întunecos. Limba maternă, acel stadiu primar al limbii, care este că se află într-o perpetuă, dacă ni se permite să folosim această expresie, stare de excepție legat de limba română, dar insist, pare să fi un fenomen universal în societatea noastră al presupusei inteligenței, această limba română și orice limba s-ar fi instituit în această tradiție cu sine însăși și mai ales limba română. Și ce română? O să te mergi cu un pui, dar să nu mergem atât de departe. Limba română, pentru a fi o limba, de exemplu, respectabilă, o limba care poate, pe primele, vorbi în acele standarde date de structura lingvistică universală și să nu uita relația dintre limbaj și gândire ca fiind, limbaj și gândire, ca fiind unul și un singur lucru. Deci, prin urmare, acea limba care poate vorbi în acele standarde date de structură lingvistică universală, pentru a fi o cascadă, o limba înaltă, nu poate decât să-și exclude propria românitate pentru a acorda astfel aparența formală a limbii de cultură. În alte cuvinte, pentru a fi o limba de cultură, nu se poate ajunge să fie o limba de cultură decât prin excluderea primului strat al limbii populare, ce este ceea ce este ce Coșeliu spunea ca primul strat sau limba neprihanită. Raportat, prin urmare, la ceea ce ne spune Eminescu, ar exista mereu acea tendință ontologică de a
curge acel strat matern, nebihanit al limbii, acel strat fiind practic explicat și considerat drept ceea ce este de simplu necultivat, cum spune societatea, puțin rafinat sau chiar contrar eleganței, spunându-se în patria limbaj de țară. Și acel limbaj doar poate intra drept legitimat în cercurile academice atunci când este legitimat ca o piesă din artă sau folclor popular prin mijloacele stilistice ale unei personalități deja consacrate. În alte cuvinte, acea limba populară, limba simplă, fără acea conceptualizare, uneori care poate asfixia exprimarea simplă, nu încape, nu are loc acolo unde există deja un standard al limbii academice, al limbii așa numită intelectuale. Însă, acea limba pe ghilimele și de foarte pe ghilimele, cum spunea Inescu, acea limba al munte, acea limba curată, într-un mod absolut nu reprezintă un stadiu pentru societatea noastră considerat util. Poate va fi nici dân al limbii pentru înțelesul umăran. Chiar această limba poate fi privită ca aceea normă obligatorie a vorbitorului cult care trebuie să fie depășită prin stadiul cultivării unei raționalitate menită tocmai să extirpe acel blocaj al culturii care este limba maternă. Dar se ridică o întrebare fundamentală în acest sens după tot ceea ce s-a spus. Ce se poate face pentru a recupera o limba maternă, mereu aflându-se într-o stare de excepție pentru sine însăși? O limba care mereu trebuie să se exclua pe sine în detrimentul propriei tale naturii, pentru a se îndraga de canonul culturii intelectuale, mai ales în felul nostru. Ar trebui, cred eu, întrebind sau cercetare într-o direcție complet nouă, un fel de, nu știu, arheologie lingvistică sau o cercetare să meargă dincolo de ceea ce noi astăzi considerăm ceea ce este intelectual, ceea ce este standardizat cultural, cultivat sau orice sinonim dorit folosit. În acest punct, în măsură în care am încercat să mergem mai departe de ceea ce este într-un fel normal al limbii, și mă refer specific al limbii române, am putea să punem sub semnul întrebării, chiar deși poate suna straniu sau chiar amuzant pentru unii, chiar la dignitatea limbii române ar putea să fie pusă sub semnul întrebării, printr-un schimb care ar putea să scoată la suprafața grecitatea unei românitații care se poate dovedi de însă și istoria a poporului român. Pentru a încheia, în legătură cu această excludere de sine a limbii, ca să fie inclusă în standardele societății, a ceea ce este corect, normal, intelectual și așa mai departe, Enescu a scris ceva extrem de sugestiv în 1879 legat de această excepție
sau dezbrăcarea limbii române de propriile sale haine. Scria Eminescu în ziarul Timpul și de limba română, latina casta, e o împărăteasca bogată, care ia multe popoare, i-au plătit banii în metal, aur, pe când ea pare a nu fi la nimănui nimic. Au dezbrăcat de averile pe care ea, limba română, le-a adunat în mai bine de 1000 de ani, înseamnă a o face din împărăteasca cerșetoare. Astea au fost cuvintele lui Eminescu legate de aceasta, dacă vrem, critica la uitare, la părăsire a unui strat de limba care este această limba cea mai simplă, o limba fără tehnicismele impuse de societate, despre care Eminescu mi-a dat atenție aici și intenția mea a fost să putem vedea dacă de multe ori închiși în lumea noastră garanția nu suntem în stare să vedem. Asta am vrut să împărtășesc cu voi, vă mulțumesc din suflet și sper să se auzi bine și m-am exprimat cum trebuie. Vă mulțumesc. Mulțumim și noi! Să ai un an binecuvântat și izbândă mare la examen, la doctorat, ne invit și pe noi. Absolut, bineînțeles. Te îmbrățișăm. Mulțumim și noi! O seară să aveți în continuare. Mulțumesc, la revedere! Bucurie și aș vrea să mai adaug... aș vrea să te invităm la Facultatea de Teologie din București. Sigur, cu cel mai mare drag. Mulțumim tare mult. Vă mulțumesc eu. La revedere. Doamne ajută.